fața ei. Hei, salutare tuturor! Azi am zis să ne plimbăm pe strada eroilor, să vedem cât de accesibilă este, ce putem găsi, cât de accesibile sunt localurile de aici și una alta chestie interesantă. În mare parte sunt terase, deci vara sunt terase pe trei părți din stradă, să zic așa, e pietonală, un sfert este pentru mașini, avem multe terase, găsim tot felul de specialități, pizza, paste, mâncare chinezească, de tot felul. Și avem și patiserie, covrici, deci de toate pentru toate gusturile. La orice oră avem 3 fast food-uri renumite. Bine, așa ca un top e Spartanu, Mama Manu și Donorul. Strada Eroilor e destul de lunguță, leagă două piețe principale, Piața Avram Iancu și Piața Unirii. Piața Avram Iancu, care am prezentat un alt video cu Teatrul Național și cu Catedrala Ortodoxă, iar Piața Unirii cu statuia lui Matei Corvin și Biserica Catolică. Da, e o zonă de relaxare, de plimbare, e pietonată ok, trotuarele nu sunt înalte, se poate trece de pe un trotuar pe celălalt bine, sunt la nivel, poți sta lejer pe terasă, să bei o cafea, un cocktail, un ceai rece. Personalul este foarte binevoitor și te ajută dacă, ai nevoie să-ți iei scaunul, să stai pe scaunul cu rotile, te ajută la toaletă. Am pățit de multe ori. În capătul străzii dinspre Avram Iancu e Cinema Victoria și renumitul restaurant Vărzărie, unde vă recomand să mâncați cel puțin o dată pentru că merită. Iar în celălalt capăt aveți cofetăria Carpați, o cofetărie foarte veche și au niște prăjituri grozave, acum pe timp de vară, sfârșit de vară, au înghețată delicioasă. Mai este și Lemnul Verde și Friandis, însă Carpați este cea mai renumită și cea mai veche. Se intersectează cu strada Napoca la capăt, la un capăt, și la celălalt capăt cu strada Dorobanților. Acum trecem spre Piața Unirii și rămâne să vă prezint într-un alt video ce putem găsi în această minunată piață.